Hei, toată lumea, astăzi facem un parcurs cu niște abonați. Ca să știți, ăsta e primul meu episod de Roblox și este Obi. Băi, mai împins. De ce mai împins, băi? De ce? Spune. Vă spun niște reguli. După ce trece unul, să știți că trebuie să ne așteptăm între noi. Așteptați-mă și pe mine. Bine? Da. Ok. Gata, haideți. Hop. Cine a murit, asta e? Băi! Ce? N-am atins nimic. Stai, tipul, stai. Nu pot să dau skip. Dacă dai skip stage, cred că te costă Robux. Da. Eu nu bag Robux, ca să știți de acum. Dacă mai filmez, haideți. Mai avem pe cineva, haide și tu. Bravo. Haide, de ce te-ai apucat? Că-ți mor, eu deja am trecut. Să știi că la baloane, vedeți baloane, vezi tu tipa de aici și tu baloanele acelea, trebuie să sărim pe ele. Și la săpun trebuie să... Dacă, haideți, haide. Nu pe acolo. Da, de ce ai luat-o pe acolo? Ca să mori? N-am atins nimic și am murit. Pe bune. Ciudat. Stai. Bine, bine. Ce? Băi, n-am atins nimic. Așteptați-mă, vă rog. Puteți? Hop, gata. Am sărit de aia, mai am aici una. Hop, gata, sunt gata și eu. Hai, pe bulele, nu pe bule am zis. N-ați auzit? Ba da, dar am vrut să văd ce dacă pot să fac ceva. Mori! Aici trebuie să treceți pe lângă săpun, dacă mi-e bine, da. Trebuie să treceți pe lângă săpun, gata? Luați-vă checkpoint-ul. Haide, ok, ok, ok. Nu! Așteptați-mă. Pe acolo nu puteți să treceți. Dacă vreți intrați, dar ne așteptați. Bine? Am intrat în canalizare. Bravo, așteaptă-ne. Și eu. Îmi ia... Da, ne omoară zombie. Nu trebuie să ne atingă asta. Așteptați să se termine. Imediat fugim. După asta verde, ved. Eu mai am un pic și termin. Ce s-a întâmplat? I-am terminat. Bravo. Așteaptă-ne. Și eu. N-am făcut nimic și m-am omorât. Nu treceți fără mine, vă rog. Doar să mă mănânce și așteptați-mă, puteți? Eu sunt deja curat zombiului. Mersi, cine e acoarele? 25. Mulțumesc. Ce să mă duc? Ai văzut ce s-a întâmplat, acoarele? Scuze că zic, da, că nu știu numele. Vă spun așa, dacă nu te superi. Ok. Cel mai bine este să mergi, abia duc imediat după ce se termină. Știu, așa am făcut, dar la unele am murit. Uite acum fug. Și am încercat să nu mor. Și sperăm că ajung la final aici. Dă-te, dă-te, dă-te! Gata! M-am mâncat zombiul. M-ați așteptat și pe mine, ceilalți. Sau ați făcut așa? A venit și... Unde e celălalt băiatul? Mi se pare că a luat-o înainte. Ai luat înainte? Băiatul? Bă, stai acolo. Stați acolo, vă rog eu, că ăsta nu e parcurs fără să... Dacă vreți să mai apăreți în videouri, așteaptă-ne, te rog eu, frumos. Că altfel nu o să mai apari în videouri. Ați înțeles?
Gata, eu trec în continuare ca să te ajung. Tu stai acolo unde ești. Noi, scuze, fata cealaltă, cum te cheamă, vrem să trecem și noi să-l ajung. Eu vreau să-l ajung la băiatul, Lucky. Nu, bine, Lucky? Vă zic așa. Stai și tu unde ești, te rog. Bine? Ca să știți, eu mă duc direct la el, dacă nu vă supărați. Nu vreau să mai vă aștept, ba vreau să și vă aștept, decât vreau să-l ajung. Să stai acolo, Lucky, ok? Ok, eu aproape am terminat obiul. Stai, mă, te rog, eu nu mai trece fără mine, că și eu sunt aproape de tine. Ai înțeles? Ce s-a întâmplat? Bravo! Sunt la tobogan. Ok, dar te rog, Lucky, să nu mai treci de tobogane, rămâi acolo. Bine? Că vin și... Dacă mi-e bine aici, așa... Nu e mijloc, cred, dreapta și stânga. A, nu e dreapta, mijloc, stânga, cred. Dreapta, mijloc? Nu e mijloc, dreapta, stânga, dreapta... Mijloc. Mersi. Dreapta, stânga, mijloc. Am înțeles, ok, mersi. Dacă ți-a zis dreapta, e dreapta. Așa. Gata, am ajuns la... Toți aici așteaptă, ne suntem la căcăței. Nu-mi place, nu-mi place. Am murit. Bravo! Așteptați-ne, vă rog, pe mine și pe încă cineva. Acoarele. Ok? Haide că venim și noi. Văd, eu sunt la un fel de covor. Așteaptă-ne acolo că te văd. Te văd. Maria, Mimi și Mihnea și cu voi. Apropo, pe toboganul verde, cine n-a ajuns? Știam. Am uitat că... Ne-ai citit numele și ne știi numele? Dar nu așa mă cheamă. Băi, pe mine așa mă cheamă. Sunt sincer. Așa mă cheamă. Am murit. Da, să se numește canalul meu Mihnea, dacă nu știați. Bravo! Cine acoarele? Bravo! Ne așteptați și pe noi doi? Puteți? Eu vă aștept. Mulțumesc. Gata. Mă așteptați și pe mine. Sigur. Da, dacă Maria Mimi poate să ne aștepte și pe noi, că eu vreau să te aștept. Încearcă să nu mori. Știi cum? Că voi veni eu la tine. Dacă știi cum, ok. Deci l-aștepți tu acoarele? Sigur. Că eu mă duc atunci. Stai să stau și... Dacă stai în first person, să nu mai stai. Da, nu stau, că e mai greu în first person. Exact. Ok, ok. Ați văzut zombiul cu înghețat în cap? Da. A trecut și Lucky. Hai, Lucky, că pe tine... E nasol. Pe tine trebuie să mai te așteptăm. Ai înțeles? Da. Da, și am uitat. Dacă o să vă placă să jucați să mă joc cu abonații, să uitați să dați like, subscribe și să apăsați pe clopoțel. Că am uitat să zic asta la intro, că așa zic mereu dacă ați uitat. Ca să știți mai bine zis. Haide, Lucky. Am rămas cu 20% baterie. Mi-a arătat acolo. Dacă nu știu, filmam de pe telefon. Când ai ajuns șocorele? Unde este? Măi, Maria Mimi, vino încoa. Nu mai te duci înainte. Te-am rugat să nu mai te duci înainte. S-a înțeles? Duc în tot blocație.
Ai, Lucky. E simplu acolo. Cine spune? Deci vezi cum sunt eu? Uite, trebuie să iei așa. Pe o margine așa, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Uite, deci uite, mă vezi aici? Am pierdut și-o mort. Deci, nu sar direct, deci o iei pe dreapta, final, știi? De la început și dreapta, stânga, așa trebuie să o iei, nu trebuie să o iei altcumva. Te superi dacă noi o luăm înainte? Puțin, că și tu ne-ai luat înainte. Să știți, dacă muriți și atinge o bucată din corp checkpoint-ul, să știți că vi-l ia. Că eu am murit la final și mi-a luat checkpoint-ul. Eu mă duc cu acoarele sau cu cineva, da, cu acoarele și terminăm mobiul, dacă nu vă supărați, ok? Și cu Maria. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați like, subscribe și să apăsați pe clopoțel dacă vreți să vă abonați. Pa, pa!